Aghiosul aghios, trec cunoașterea lui Hristos, veniți toți să ne închinăm, la Iordan să alergăm. Veniți toți să ne închinăm, la Iordan să alergăm. La Iordan e râu frumos, acolo vine Hristos, apele să le sfințească, pe noi să ne mântuiască. Apele să le sfințească, pe noi să ne mântuiască. Astăzi și Sfântul Ioan vine către Iordan, și dacă s-apropia, Domnul Hristos îi grăia. Și dacă s-apropia, Domnul Hristos îi grăia. Vino, Ioane, acum putează-l și pe mine mă botează, Doamne, cum voi boteza. Suntem la Mănăstirea Icoana Nouă, de la Mănăstirea Neamț, la câțiva kilometri spre Montez, pentru a lua blocuri de gheață și a merge în comuna noastră, la Comuna Roșești, pentru a face crucile de gheață. În ciuda faptului că ultima săptămână au fost la temperaturi de plus 18 grade, am găsit aici la Părintele Staris, Părintele Calinic, o gheață cu o grosime de aproximativ 15 cm. Tu ești foc ce mistuiești, tu și munții îi topești. Atunci Domnul mi-l privi, lui Ioan îi porunci. Vino, Ioan, nu te îndoi, că legea se va înnoi. Vino, Ioan, nu te îndoi, că legea se va înnoi. Sfântul Ioan boteza, pe Domnul mi-l boteza, Duhul Sfânt de la